Localitatea Mărăști a îmbrăcat ieri straie de sărbătoare cu ocazia manifestărilor dedicate împlinirii a 100 de ani de la luptele istorice duse aici în timpul Primului Război Mondial. Invitatul de seamă al zilei a fost președintele României, Klaus Iohannis. În fața mausoleului de la Mărăști, alături de militari ai garnizoanei Focșani și cei ai regimentului de gardă Mihai Viteazul, s-au adunat câteva sute de vrânceni veniți special să-l cunoască pe șeful statului. Cum era de așteptat, președintele a fost primit tradițional cu pâine și sare. Ia, ce frumoși sunteți! Bravo! Mulțumesc! Da, facă cum ai de... După salutul gărzii de onoare, președintele statului a participat la slujba religioasă oficiată de un sobor de preoți. Klaus Iohannis a depus o coroană de flori în memoria celor aproape 8.000 de ostași căzuți pe câmpul de luptă la Mărăști între 11 și 19 iulie 1917. Invitat să ia cuvântul, președintele a ținut să sublinieze importanța istorică a sacrificiului ostașilor români căzuți pe câmpurile de luptă în timpul Marelui Război. Cu prețul la milioane de vieți, Marele Război ne amintește ce au însemnat ura și dezbinarea și cât de importante sunt pentru continentul nostru unitatea, solidaritatea și pacea. Pe frontispiciul care străjuiește somnul de veci al eroilor de la Mărăști, stă scris, citez, într-o veșnică amintire și recunoștință eroilor care s-au jertfit pentru întregirea neamului românesc. La finalul manifestărilor, președintele a oferit drapelul comemorativ centenarul bătăliei de la Mărăști. Înainte de a pleca, s-a oprit să stea de vorbă câteva clipe cu oamenii veniți să-l vadă. Să ne vedem cu bine. Tot ieri, președintele Klaus Iohannis a efectuat o vizită de lucru în județele Harghita și Covasna.